în perioada 22 martie-6 aprilie, echipe comune formate din inspectori ai Autorității Naționale Sanitar-Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor, din inspectori ai Direcțiilor de Sănătate Publică și din reprezentanți ai prefecturilor vor controla tot ce înseamnă lapte și produse din lapte. Verificările vor viza fermele de animale producătoare de lapte, centre de colectare și unități de procesare a laptelui. Scopul la această acțiune, destul de amplă, este de a verifica, începând de la producători, producătorii de lapte. Iar noi, la nivel de Giurgiu, avem producători de tip industrial, noi le spunem exploatații comerciale, tip mai mare, avem un număr de 7, dintre care 6 sunt producătoare de lapte. Tot la nivel de orașul Giurgiu mai avem 29 de producători de lapte, de tip A, cum îi numim noi, și aceștia sunt, bineînțeles, distribuitori către anumite centre de preluare și de prelucrare a laptelui. Se va verifica respectarea condițiilor sanitar-veterinare referitoare la producerea, colectarea și procesarea laptelui crud și a produselor lactate, dar și starea de igienă, inclusiv a personalului. În zona de prelucrare, pentru că avem și centre de prelucrare la nivel de județul Giurgiu, bineînțeles că se va controla în mod special modul cum se transportă, regimul termic dacă este respectat în timpul transportului, modul de preluare la nivel de procesator, încărcătura microbienă, NTG-ul de care vorbeam mai devreme, precum și celelalți parametri fizico-chimici. Vor fi verificate inclusiv produsele livrate în cadrul programului Laptele și Cornul. În acest sens, se vor efectua controle în spațiile unde sunt depozitate aceste produse, dar și la operatorii care le distribuie. Aceste controle vin în contextul crizei declanșate de cazurile bebelușilor infectați cu sindrom hemolitic uremic, al alertei emise de Comisia Europeană privind laptele românesc de vacă, dar și al mai multor cazuri de toxi-infecție alimentară a elevilor după consumarea de lactate în cadrul programului Laptele și Cornul.